Trei bișii pe care ați spus, iubiți credincioși, că Evanghelia după Ioan, capitolul 9, Sfântul Evanghelist și Apostol al Iubirii, relatează o întâlnire între Domnul Iisus Hristos și un orb din naștere. Adică acel orb cerșea la poarta frumoasă la intrarea în templu și apostolii văzându-l, știindu-l, cerșitor, cunoștea tot orașul, l-au întrebat pe Domnul Hristos, cine a păcătuit învățătorule? Acesta sau părinții lui de s-a născut bun? Și Domnul Hristos le-a spus, n-a păcătuit nici el, nici părinții lui, ci s-a născut așa ca să se slăbească Dumnezeu. Și apoi Mântuitorul intră în dialog cu el, îl vindecă, de fapt face o tină, pământ, scuipat, care pune pe ochii lui, îl trimite la scăldătoarea Bitesda, el se vindecă și după ce se vindecă, vine și mărturisește că a fost vindecat de Iisus Hristos, se produce un adevărat tremur întreg Ierusalimul, pentru că toți, ca și ca ori, s-au minunat, pentru că așa ceva nu se mai pomenise ca să fie vindecat un orb din naștere. Nimeni niciodată în istorie n-a vindecat un orb din naștere, decât Mântuitorul Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, care este Dumnezeu, Creatorul. El a creat totul din nimic, El poate și recrea, face orice mădular al nostru, chiar dacă lipsește. Și l-a vindecat orbul, a mărturisit când l-au chemat ce incident și a spus, cum te-a vindecat? A spus, bine, a pus pe ochii mei, m-am vindecat. Și au încercat cumva ca să nu iasă Mântuitorul în evidență din această vindecare, cumva ca să anuleze lucrarea lui. Și orbul a fost un adevărat apostol, l-a mărturisit pe Domnul Iisus Hristos și l-a mărturisit chiar cu prețul de a fi persecutat de către conducerea bisericii evreiești de atunci. Ei, acest orb sigur este o figură minunată, un adevărat apostol, ar putea zice înainte de apostol, care mărturisește pe Iisus Hristos ca Fiul lui Dumnezeu și mărturisește lucrarea lui. Ei, cu acest prilej, Domnul Iisus Hristos, în acest capitol 9, versetul 5, spune acest cuvânt. Eu, lumină, am venit în lume. Eu sunt lumina lui. Eu, lumina, am venit în lume și zice mai departe, ca cei care văd să nu vadă și cei care văd, nu văd să vadă. Ei, această mărturisire a sa, mărturisirea Domnului, despre faptul că este lumina lui, este un cuvânt esențial din Sfânta Evanghelie pentru noi. Pentru că noi, toți, așa oricuri, e oricuri de altă, bâșbuială, pune bătipuiți, mergea lovindu-și picioarele de pietre și ce viață grea avea un toiac singurului însoțitor, care trecea înainte și toiacul afla dacă este zid sau dacă este un copac sau un stâlp. Și ce viață vrea avea el, nespăzând lumina soare în fața celor dragi. Ei, această pâșbuială fizică care trăia oricum de naștere, tot să știți o trăit mai mult sau mai puțin spiritual. Nimeni nu este văzător spiritual. Duhovnicește văzător spune că unul dintr-o generație, dacă ajunge la acea plinătate de sfârșit, care să vadă cu Duhul, să fie văzător cu Duhul, să vadă lumina lui Dumnezeu din lumea aceasta și să trăiască lumina lui Dumnezeu. Noi ar trebui să trăim în lumina lui Dumnezeu, să o vedem și prin ea să vedem toată lumea și în ea să trăim, cântăm la toxologie. În lumina ta vom vedea lumina. Ei, Sfântul Părinte Sofronii de la Essex, zice că prima treaptă a vederii Luminii Dumnezeiești este vederea păcatelor tale. Vedeți păcatele tale. Dar cum să-ți vezi păcatele? Că păcatele trebuie să le vezi, să le conștientizezi cu tale. Ei, acest lucru, să știți, se face tot în lumina lui Dumnezeu, în prezența. Și aceasta se face în prezența Luminii lui Iisus Hristos, Cuvântului Dumnezeu. Ei, Cuvântul lui Dumnezeu are două ipostate. Acea de cuvânt neîntrupat
care s-a manifestat față de lume 5508 ani Scripturii, comunicând cu Avram, cu Isaac, cu Iacob, Solomon, da? Toți prorocii. Deci ca și cuvânt neînfumat. Iar apoi, ca și cuvânt întrupat. Adică, la primirea venirii Domnului Iisus Hristos a venit în lume și s-a născut din prea Sfânta Fecioară Maria și s-a sărășuit cu noi. Zice, după Apostol și Evanghelist Ioan, noi am văzut slava Lui. Slavă ca unii a născut Fiul lui Dumnezeu, plin de har și adevăr. Ei, persoana Lui, ca persoană, a văzut doar Sfânt Apostol și cei care au fost atunci când au văzut Domnul Iisus pe Pământ, au trăit în prezența Lui. Dar Domnul Iisus Hristos, ca și Cuvânt, este prezent prin tine în lume și de-a lungul și de-a lungul istoriei. Deci, dar de la primul până la ultimul om care va trăi pe lumea aceasta, este prezent Fiul lui Dumnezeu. Deci este pretutindea prezent Cuvânt, așa cum este prezent și ca persoană Dumnezeu, oriunde ne-a rugat lui Iisus Hristos, pe România, pe America de Sud, tot așa, Harul lui ne-a cercetat, El a venit pe noi. Ei, El, prezența sa, ne poate lumina. Prezența sa este o prezență duhovnicească, care vine prin Sfânt. Dă un simțământ duhovnicesc. Zice un Sfânt Părinte de la Gheorghe Capsanus, Sfânta Timotiu, că pocăința înseamnă să ai o conștiință liniștită că nu faci voia lui Dumnezeu. Că tot timpul suferi. E un lucru greu, să spuneți. Adică să ai o conștiință liniștită, să fii păcat, să știi că tu, de fapt, nu ceva cu faci fără Dumnezeu. Da? Fii liniștit și să ai un lucru. Aceasta a stat la Părință. Iată un simțământ al astricului Dumnezeu. Ei, Dumnezeu lucrează, ca să începe tot un plan față de suprapersoană. Lucrează prin Duhul Sfânt, prin care ne dă aceste simțământi, aceste înțelegeri. Și lucrează prin Cuvântul Său. Cuvântul Său, care este cuprins în Vechiul Testament și în Noul Testament. Și pe care noi l-am auzit în Biserică, după aceea, explicat, chiulcuit, oarecum răspândit, până la sublimitatea Lui, prezentat cu Spiritul Sfinților Părinți de-a lungul nostru. Și această lumină a noastră pe care trebuie să o căutăm și la care te soapă, ea, de fapt, se găsește și trebuie să o găsim, să o căutăm, să o găsim în Cuvântul Lui. Adică Cuvântul Lui Dumnezeu trebuie să se nască noi obișnuință. Ca în fiecare zi, seara, de și dimineața, să citim măcar câteva pasaje din Cuvântul Lui Dumnezeu. Seara, de exemplu, este bine să citim Vechiul Înțelepciunea lui Iisus, Hieracul, Solomon, din Proverbele lui Solomon, sunt câte lecturi foarte bune în Vechiul Testament, care oarecum sunt echivalente cu scrierile Sfinților Părinți, care tâlcuiesc Cuvântul lui Dumnezeu. Seara, întotdeauna se oprește în o meditație. Dorința de a înțelege Tatăl Dumnezeu, mintea pe dorința de a înțelege Tatăl. Dimineața este când să citim pasajul din Evanghelie. Este ceva greu. Pentru că în Evanghelie, acolo este Cuvântul lui Dumnezeu care ne învață ce să facem. Și acest Cuvânt al lui Dumnezeu care ne învață cum să trăim, este binefăcător pentru ființa noastră, pentru sufletul nostru, pentru omul nostru, pentru inima noastră. Chiar dacă noi nu înțelegem atunci, noi trebuie mai nu înțelegem cuvintele lui Dumnezeu. Trebuie să știm foarte mult, să știm că eu am de altă, sunt cum ar spune pe Iubor, pe Sfânta Anastie, Alexandrinul, dar pe toți acești mari sfinți care au cărcuit Sfânta Scriptură și
Cineva, dacă citiți Sfântul Teodoric al Ciului, care explică Saltina, e spus, ce înseamnă Saltina? Teofila Calofit, explică cele patru evanghelii și epistole de Apostol Pavel. Dacă citești explicații, după aceea îți dai seama ca în ce mod se înțelege Evanghelia. Dar de regulă, nu știu cum ar ajuta. Dar, cu toate acestea, cititul Sfintei Evanghelii, ea îți dă o lungă. Lucrează de interiorul tău. Iar dacă nu înțelegi, îți dă ceva care te transformă. Mai întâi transformă acea lucrare interioară. Spune Filocalie, de a fost în există acea curățire pasivă, distrugă, de a fost în curăță în care să știi. Și citind Cuvântul lui Dumnezeu, să-i spăriți un copil. Așa că aș mai duce apă cu coșul. Apa nu stă în nu înțelege. Dar cu coșul s-a timpul curat. Și nu știu așa, adică nu se mătărește niciodată coșul Sfântului. Ei, apoi încep, încep, sigur că noi trebuie să putem să înțelegem măcar lucruri esențiale. De aceea, să știți, Biserica ne-a oferit înțelesul Sfintei Scripturi, prin scriere, sunt slăbăriți. Să înțelegem în Vechiul Testament cele 10 porunci, explicarea și 10 porunci. Aceasta este catehismul. Deci când noi am aici un portier ca scripturi, să se vede, am aici 80.000 de catehisme la toate familiile din jurul de Sfântului Doamne. Ei, catehismul mas, aceasta să începe explicarea credinței în Dumnezeu. Cum cred în Dumnezeu? Explicarea și nu zice cum. Cine e Dumnezeu? Cum ne raportăm la El? Care e legătura noastră cu El? Ce-a făcut Dumnezeu? Pentru noi, cum a făcut lumea, cum ne-a creat, ce a făcut pentru noi, și mai departe. Și dacă știi cele 10 porunci, deja mai putea să spun un dreptar după care să te conduci în lumea aceasta și poți să spui că nu te-ai născut degeaba și nu mori degeaba mai ales, ci te-ai născut ca să vezi pe Părăția Sfântului Dumnezeu. În Noul Testament există cele 9 fericii. Așa că să puteți la învățături în timp apienici. Și să așteptăm un care e fac, de exemplu. Toți căutăm calea, toți căutăm gheață, toți căutăm alentă. Există un cuvânt în Evanghelia de Ioan, în 14:6, în care Mântuitorul Iisus Hristos chiar spune, eu sunt calea adevărată de viață. Deci cine urmează mie, nu mă urmează. Deci dacă calea să te apropie de Hristos, ca și persoană, ca și Domnul, ca și Cuvântul Dumnezeu, din El găsești calea, că după aceea însuși calea Domnului, de viață, de gândire, de gândire, tot ce este făcut. El e viața, adevărul, o viață care va fi veci, veci, o fericită. Și El e adevărul. Numai în lumina adevărului poți vedea pseudo-adevărul, pentru că sunt multe așa zise adevărul în aceasta care nu sunt adevărul. Iată și multe, multe, multe lucruri. Eu sunt învierea și viața. Eu sunt mâinea de viață. Eu sunt și multe. De exemplu, în epistola către Galateni, este cele 10 daruri ale Duhului Sfânt. Care sunt cele 10 daruri ale Duhului Sfânt care ar trebui să fie ascultător pe creștin? Ce spune iubirea, bucuria, pacea, îndelungă răbdare, bunătate, facere de bine, blândețea, înfrânarea, curăția, credința. Ei, observăm fiecare în viața noastră căutăm. Eu simțim că în suflet n-avem copii. Ați vrut să simțim în suflet că n-avem copii. Ați vrut că n-avem răbdare sau de răbdare. Ați vrut că n-avem răbdare sau de răbdare. Iată, unde le găsim? În Duhul Sfânt. Dar Duhul Sfânt. Ori El, Duhul Sfânt și Hristos, sunt cele două brațe ale Tatălui prin care ne creează Mântuirea. Deci, El și Hristos și prin Cuvântul Lui, Harul și Duhul Sfânt, putem trăi găsirea aceasta. Începe cu iubirea, sfârșește cu credința, sau ce avem multe cu credința, sfârșește cu iubirea. Acestea trebuie la mod așa. Și iată, ar zice, ce frumoasă e împărăția lui Dumnezeu, zicea spus Nicolae de Mărinoviciu, că Dumnezeu a pus împărăția lui în mijlocul nostru, adică în sufletul nostru, și în mijlocul lui. Sau e cea pe pământ cu Beneamenul Dumnezeu. Și i-a dat în împărăție nouă porți.
10 de ani, 9, care să fie? Fericit. Smerenia, pentru poartă de fără. Smerenie, smerenie, ai poartă de fără. Plânsul, minit, oh. Plândeță, altă poartă. Zecea de dreptate de Dumnezeu, altă poartă. Milostirea, altă poartă. Curăția inimii, fii curat, de să nu știi ca un la fel, maturitate, altă poartă. Facerea de pace, altă poartă. Suferirea pentru că ești drept. Și nu vrei să te corupi, sfinții, corupi. Altă poartă. Suferirea pentru Dumnezeu, altă poartă. Bucurați, bucuria pentru Dumnezeu, chiar dacă ce te spun, dar nu mă dați cu curoși și sfericit că există în care care eu am intrat. Și iată, mi s-a deschis și altă cea poartă, și o am cu curoși. Deci, vedeți, câte morțuri și câte modalități te dă Dumnezeu de a te apropia de mine. Ei, toate acestea s-au făcut, sunt strălucini din lumina lui Hristos. Strălucini din lumina lui Hristos, care este lumina. Și vă îndemn, la sfârșit, de cine e proces, îndemn, să căutați să citiți Sfânta Scriptură, să citiți cât mai mult. Nu cu gândul să fiți exegeți, să târguiți, pentru că târguirea mai biserică, poate face așa cum v-am spus, trebuie să citești foarte mult scris părinți ca să târguiți adevărat. Să vezi care e părerea bisericii. Că altfel, poți cădea citind Biblia și interpretând-o în propria ta minte, un fel de sectarism, așa se fac mii de secte, unde fiecare interpretează în propria lui. Ceea ce mare cum s-a făcut. Și a fost, nu mai e fașa, nu te mai ajută cu Dumnezeu și te duce cu care e uit. Dar citind-o cu smerenie, cu dragoste, cu milință, cerând ajutor de Dumnezeu, prin aceasta te ajută. Și mai ales înainte de a citi cu Dumnezeu, rugându-te, rugându-te. Noi avem o rugăciune, să știți, care se citește taină la Sfânta ta, întotdeauna înainte de a să zice apostol și Sfânta Evanghelie. Este o rugăciune extraordinară frumoasă, pe care dumneavoastră trebuie să o citiți acasă, fiecare. O, este, dacă este scrisă carte de rugăciune, eu acum 30 de ani, de primele carte de rugăciune, înainte de a înțelege, am scris-o cu mâna pe o carte de rugăciune și pe primele patru, până la patru, la Biblie, să citeze fiecare dată când este este o rugăciune foarte frumoasă și care această rugăciune este bine să o zicem. El nu ne-a trebuit pentru ei. Pune o adevărată postură în relație cu Dumnezeu. Rugăciunea asta de așa. Strălucind de inimile noastre, iubitorile de oameni, Doamne, lumina cea curată a Doamnei Dumnezeirii tale. Deschide ochii cei cugetători a inimii noastre, pe înțelegerea evanghelicieștilor tale, rog-mă Dumnezeu. Puneți-i noi și frica Sfinților tale porunci, ca postele trupului cu toată călcările, viețuire cu conducească să putețe. Toate cele spre bună plăcerea ta, cugetându-le și făcându-le, că tu ești luminarea și sfințirea sufletelor noastre. Adică, noi trebuie să înțelegem, noi Dumnezeu să înțelegem, ca să o facem, să fim de fapt. Și toate spre plăcerea ta, cugetându-le și făcându-le.